Salutare! Astăzi filmăm un episod din astăzi o să filmăm a doua parte din Minecraft Pocket Edition. Bun. Să dăm server complet. Bun. Ce acolo? Ce vă despre mea? Tu cine ești? Marian. Ce faci? Nu Paulo. Vreau sabie. Da. Și am pus în chest. Ce avem chest? Da, am chest. Și da, nu găsesc nicio ușă aici. Asta e. Hai să fie casă. Vrei să faci casă cu mine? Da. Hei, Scuze. am crezut că ai făcut-o intenționat. Nu, am vrut să pisat. Adică... Am făcut-o splupatul. Am deja? Nu am lupat. Îți dau? Câte ai? 2. Minții. Bine, una. Vrei? Nu. Îți fac în crafting table. Ce o să spargeți pe asta? Ce-ai făcut? Am uitat să văd dacă este zi. Bun. Deci acum vreau să pun o ușă. Aici. Tu ai uși? Da, Câte? multe. Am avut 6 și acum am 3. Am 4. Uite, vezi? Deja e. Sigur.
mult timp. Nu de mult timp, am mai ieșit. It's deep. Eu cred că mai continui să sar. Nu știu că fac partea. Da, am nevoie să îmi pun totul prin cameră. Nu știu. Dar nu e ușă. Vrei să dau ușă? Nu că am. Am încă una. Nu sparge. Du-te la o parte, nu mai sparge. Du-te la o parte. Ei. Ce faci? Trebuie să sparg o ușă. De ce? Dar pot să fac scară ca să apuc să fac mai repede partea aceea. Sus. Pune-te lângă o scară. Pune-te lângă o scară. Creeper! Unde? Ah, nu! Nu poate casa. M-a despawnat. Și eu. Unde sunt? Nu știu cu asta, am pierdut tot. Știu eu unde mergem. Ia-te pe mine că știu unde să mergem. Asta fac. Uite, am găsit tot. Ei, nu la totul avem. Nu că iau tot și după aia punem acesta în doi. Nu, ce facem? Nu știu, dar măcar au rămas ușile întregi. Creeper stupid. Acum luăm și spargem ușile și dacă mai departe și facem casă. Și hai să facem sub pământ, pentru că merge cu sub. Mamă, iar un creeper. Tu ai lână? Câtă? Hai să-ți facem pat. Am neagră, am găsit aici. Hai să-ți facem pat. Nu știu. Tu câtă lână albă ai? Nu am albă. Bun. Bun. Nu te mai văd. Te văd. Bun, eu am să fac pat dacă mi-e dai mie. Mai trebuie să găsim o aia neagră. Da. Bun, acum... Hai, unde e crafting table-ul? Pentru ce mi-e? Ce mi-e? Ce faci? Tu că puteai să-l pui? Am văzut. Ce ai făcut? Ce-am făcut? Ce-am făcut? Oh, scuze. Încă o oaie albă. Ți-am pus la loc chest-ul. Sau loc mine. Am mai avut o oaie albă. Unde ești? Pe aici, nu știu unde sunt. Nu te mai mișca. Nu știu să văd dacă pot să-l colorez. Pe bune, așteaptă-mă să te văd și eu. Nu știu ce e. Nu mai găsim. Hai pe atunci. Unde ești? Nu te văd. Spune pe unde ești. Sunt lângă o găină. Uite, te văd.
Și eu. Te văd. Nu mai sări. Porc. Nu mor calul. Sau... Nu știu mai. Pun... Eu l-am luat. Și lavă. Ce-ai găsit? Lavă. Foarte bine, cred. Crezi că mă aruncă de ea? Nu te arunca. Frate. Să-ți dau... Uite, încă o aie. Vreau să îngrop lava și să ne putem scădem în ea. Ai. Cu sabia. Am dat... Îți dau Câte albe ai? una, tu? Tu ai făcut? Nu, îmi trebuie... Îți dau și ție. Păi ai făcut 4? Am Pe două. care am una albă. Îmi păstrez la tine. Am mai găsit încă o aie. Și n-am făcut alb. De care culoare? Albă. Și n-am făcut. Îmi trebuie una. Am încă una. Păi și tu? Păi și mai caut, că am două acum. Îmi mai trebuie una. Nici mie tot una. Dacă să te fac și pe negru, dar nu mă văd, unde ești? Încă o aie albă. Bun. Vin eu după tine. Gata, am luat. Nu te văd. Păi nici nu te văd. Unde ești? Nu știu, nu sunt în... Bun, cam aici încheiem episodul ăsta. Să nu uitați să dați like, share, subscribe și să vă abonați la canalul meu.